Eu. Să-L binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl nostru. Amin. Acel ce-a fost, este și va rămâne veșnic, Dumnezeu slăvit să fie numele Lui. Te rog frumos, Tată Ceresc, în numele Domnului Iisus, să binecuvintezi în primul rând întreaga asistență. Amin. Te rog frumos în această dupămasă minunată pe care Tu ai pregătit-o pentru sufletele acestor doi copilași, te rog să-i binecuvintezi. Amin. Doamne, te rog frumos, privește jos aici pe pământ. Eu știu că Tu ești aici. Dar te rog frumos să binecuvintezi, Doamne, sufletele acelor ce nu sunt botezați. Acelor ce nu sunt împăcați cu Tine, te rog frumos, îndură-te Tu. Lasă binecuvântările Tale, Doamne, în această dupămasă. Aleluia! Aleluia, Iisuse! Dumnezeu cel sfânt! Doamne, te rog frumos, îndură-te Tu! Lasă îndurarea Ta în această dupămasă! Noi o dorim în numele Domnului Iisus! Te rugăm pentru că Tu poți face totul! Noi lăsăm totul în baza Ta, căci Tu ești Tatăl nostru! Doamne, noi nu avem la cine să ne ducem, noi venim la Tine și Te rugăm frumos să rămâi cu noi! Te binecuvântăm în numele Domnului Iisus! Amin! Amin. Maria, ține, filmează-mă. Filmează tu. Nu te bagă. Iubiți frați, iubite surori, Domnul să vă binecuvinteze. Mă bucur că ați venit într-un număr atât de frumos. Vreau să vă spun că avem în apa botezului pe fratele Viorel. Amin, Domnul să-l binecuvânteze. Chiar dacă este mic de statură, el este fratele nostru. Dar astăzi el se va numi fratele Viorel. Amin. Este unul dintre cei mai tineri frați și aș dori ca să fie cel mai mare dintre toți frații. Frate Viorele, te întreb înaintea martorilor văzuți și nevăzuți. Pentru ce faci tu botezul acesta? Pentru că îl iubesc pe Iisus. Aleluia! Să te binecuvinteze. Frate Viorele, te întreb înaintea martorilor văzuți și nevăzuți. Ești sigur ceea ce faci tu acum? Da, Cât de sigur ești tu? 100%. Aleluia! Până când vrei tu să-L slujești pe Domnul Iisus Hristos? Toată viața. Dumnezeu să-ți dea putere. Pe baza mărturiei tale, Viorele, eu te botez în numele Domnului Iisus Hristos spre iertarea păcatelor tale. Chiar dacă oamenii zic că ești un copil și nu ai păcate, totuși în păcate suntem născuți și în păcate ne-a zămislit mama noastră. Amin. Amin, Doamne. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Bă, ochii a costelul pus. Doamne, ajută-și la nepotă mea, Doamne, acum când se bagă în botezul Tău, Doamne, ajută-i Tu, Doamne. Hai mă, fă tu că nu știu. Vreau să vă spun că în urmă cu o lună, aici s-au mai botezat 5 suflete. Și Hai vine aici, avem o prins soră tot, mică care tragi se tot. numește Sara. Ea când a văzut că mama Aici ei să nu închide. a făcut botezul în numele Domnului Iisus Hristos, ea vrea să facă botezul și ea. Deci, iată, copiii doresc să vină la Domnul Iisus Hristos. Avem în apa botezului pe sora Maria. Ea este sora lui fratele Viorel. Sora Marie, de bunăvoie și nesilită de nimeni faci acest botez. Da, Crezi tu că Domnul Iisus Hristos te poate mântui? da, Crezi tu că Iisus Hristos este Dumnezeu personal al tău? da. Pe baza mărturiei tale, eu te botez în numele Domnului Iisus Hristos spre iertarea păcatelor tale. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut. Așa, așa, cu ea, la mercașul. Ești la pilul viu acolo în... Hai, da, Gata, gata, pui. Daniela.
Unde Viorel? Apa mai este, fraților! Care vrea, încă fratele Bogdan înăuntru. Invităm la lucrul acesta. Invităm să treacă pe numele mirelui său. Este un singur mire, nu